Bine v-am găsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Tema dezbaterii noastre de astăzi este despre ziduri și libertate. În cadrul unei întâlniri cu un grup de deținuți încarcerați în penitenciarul de maximă securitate din Gherla, am adus în discuție existența unor ziduri ale rațiunii noastre, care aduc un disconfort mult mai mare decât zidurile cele mai fioroase închisori. Am fost bucuros să fiu asaltat cu întrebări care au generat dezbateri interesante. Vreți să spuneți, domnule profesor, că eu îmi îngrădesc libertatea prin gândurile mele, prin felul meu de a fi? Mă întreabă un tânăr încarcerat pentru înșelăciune. L-am invitat pe cel ce mi-a adresat întrebarea să aibă curajul să înfrunte cu sinceritate adevărul și să recunoască dacă prin gândurile și infracțiunea săvârșită a construit un zid de despărțire între el și victima sa, între el și comunitate, între el și Dumnezeu. Zidul, cu toate variantele sale materiale, mentale, morale și politice, este un adevărat test pentru dobândirea și păstrarea statutului de om liber, având în vedere că poate deveni o graniță ce separă două realități, două lumi, două identități sau poate pune limite prezentului. Prietenul meu, Max Tegmark, un ilustru fizician american, profesor la MIT Boston, în cartea sa Universul nostru matematic, în căutarea naturii ultime a realității, susține că zidul de natură fizică poate structura o fărâmă din lumea materială în care trăim, dar nu poate încarcera spațiul în dimensiunile lui matematice. Eu cred că la fel ca spațiul, în imensitatea lui, nici spiritul ființei umane nu poate fi încarcerat în spatele unor ziduri de natură materială. Cel mai bun argument este libertatea lăuntrică a multor deținuți politici ai regimului comunist. Bine, domn profesor, cine îi înapoiază bunicului meu și altor sute de mii de deținuți politici din România comunistă timpul petrecut în condiții inumane, în închisoare, pentru simplu motiv că au avut alte opinii politice sau n-au vrut să renunțe la credința în Dumnezeu? Dragii mei, deținuților politici li se face întotdeauna o mare nedreptate istorică din partea celor aflați la putere. Ei au mult de suferit, sunt deposedați pe nedrept de libertăți și drepturi cetățenești, dar nu li se poate confisca libertatea spiritului. Istoria este cea mai bună dovadă că dacă suntem împrejmuiți de ziduri construite de alții, putem trăi ca oameni liberi. Căci gândurile noastre pot zburda deasupra zidurilor în deplină libertate, chiar și sub amenințarea constrângerilor tiranice. Există numeroase mărturii ale foștilor deținuți politici, în care aceștia susțin că, deși erau încarcerați în condiții inumane, se simțeau liberi în spiritul lor și mulțumeau lui Dumnezeu pentru suferințe, pentru că au avut ocazia să se jertfească pentru slava Lui, pentru binele semenilor și a țării. Ne pierdem libertatea spiritului doar cum suntem înconjurați de ziduri pe care le construim noi înșine în mintea noastră, între noi și ceilalți, între noi și Dumnezeu, pentru a proteja vicii, emoții, sentimente prost gestionate, orgolii, filozofii, dogme, interese politice, meschine, gânduri viclene, fățarnice și răutăcioase. Egocentrismul este o zonă cu ziduri și diverse obstacole pe care le depășim cu greu dacă
dorim să trecem din întuneric la lumină și din robie la starea de libertate. Am fost întrerupt de un deținut care a mărturisit că a avut un vecin care a fost condamnat în epoca Ceaușescu pentru intenția de a trece frontiera de stat cu gândul de a migra în Germania. Mi-a spus: domnul profesor, nu vreți să lăsăm la o parte psihologia și filozofia și să vorbim despre zidul Berlinului, despre zidurile de la granițe și despre zonele interzise? Ba da, dragul meu. Gândul îmi zboară la cortina de fier, construcția războiului rece după cel de-al doilea război mondial. M-am întrebat ce legătură are fierul cu acea cortină imaginară între est și vest, între două sisteme politice diferite. Într-un dicționar de simboluri scris de Jean Chevalier și Alain Girbrand, aceștia susțin că în mitologia dogonilor din Mali, Africa, fierul este considerat stăpânul umbrei și al morții, al nopții, al sterilității, al dezordinii și impurității. Cortina de fier a fost un zid simbolic ce despărțea lumea democrațiilor liberale, occidentale, de lumea mentalităților și practicilor dictatoriale comuniste din estul Europei, care atentează chiar și la libertatea de conștiință a individului. Fiind o construcție imaginară, cortina de fier se poate identifica în parte cu zidul Berlinului, construit în 1961, dar dărâmat în 1989 de mulțimea răzvrătită. În perioada 1980-1989 am cunoscut sute de persoane, în special tineri, care au fost încarcerați pentru tentativă de trecere frauduloasă a frontierei, cu intenția să se stabilească în Occident. Mi-au povestit experiențele traumatizante prin care au trecut după ce au fost capturați de către graniceri. Frontieriștii, cum erau etichetați în închisoare, au preferat să moară, încercând să escaladeze ziduri și garduri în căutarea drepturilor și libertăților democratice, dar și pentru a-și putea manifesta nestingerit libertatea spiritului. Tinerii aceia care se raportau la societatea occidentală ca la un Eldorado știau că nimeni și nimic din exterior, nici măcar regimul tiranic, nu le poate lua libertatea de gândire și de acțiune a spiritului, chiar dacă se încearcă să li se inoculeze frica, disperarea și teama de moarte. Dragii mei, mulțumesc pentru atenția acordată emisiunii Unde ești libertate și vă invit să explorăm împreună în întâlnirea viitoare alte forme de luptă pentru dobândirea adevăratei libertăți.